Bine v-am găsit, dragi albinuțe hărnicuțe! Să ținem post poate fi o adevărată luptă cu noi înșine. Și asta pentru că mâncăm mereu și mereu aceleași lucruri până ne plictisim. Ca să rupem monotonia, vă prezint astăzi câteva rețete noi de post care sunt interesante și gustoase. Vedeta lor este năutul. Să vedem de ce ingrediente avem nevoie. Chifteluță de năut cu pătrunjel. Ingrediente: 200 de grame de năut uscat, o ceapă mare tăiată grosier, 3 căței de usturoi tăiați în bucăți, 2 legături de pătrunjel sau o legătură de pătrunjel și una de coriandru, o linguriță rasă de bicarbonat, o lingură plină de făină, zeama de la o jumătate de lime sau o jumătate de lămâie mică, o linguriță rasă de sare și ulei pentru prăjit. Cu 12 ore înainte de a prepara chifteluțele, trebuie să hidratăm năutul. Punem în jur de 800 de ml de apă peste el și îl lăsăm să stea într-un loc mai rece sau chiar în frigider. După 12 ore, el arată așa. Îi scurgeți apa și îl clătiți bine. Dacă nu îl folosiți imediat, acoperiți cu folie de plastic și îl puneți în frigider până când aveți nevoie de el. Pentru această rețetă, năutul se folosește crud. Peste el adăugăm ceapă tăiată grosier, usturoi, bicarbonat, făină, cele 2 legături de pătrunjel și sucul de la o jumătate de lime sau lămâie. Dacă vă întrebați de ce arată limeta așa, mai devreme am răzuit câteva fâșii de coajă cu ustensilă specială. O să am nevoie de această coajă mai târziu. Această compoziție se dă preferabil prin robot, dar și un blender vertical merge. Trebuie să obținem o compoziție un pic grunjoasă, nu transformăm totul într-o pastă fină, pentru că va fi foarte dificil de lucrat cu ea ulterior. În ceea ce privește condimentarea, eu folosesc doar o linguriță rasă de sare, dar mai puteți adăuga după placul vostru piper, boi iute, semințe de coriandru măcinate sau chimion. Puneți câte puțin, gustați și mai ajustați dacă considerați necesar. Cu mâinile unse cu puțin ulei, formați chiftele micuțe. Se prăjesc la foc mediu în ulei abundent. Când suprafața are o culoare maronie uniformă, chifteluțele se pot scoate pe prosoape de hârtie. Se pot consuma în sandvișuri, în lipie sau la farfurie, cu salată de pătrunjel, roșii, castraveți, ceapă și sos tahini, dacă vreți. Au un gust plăcut, dulceac și sunt foarte sățioase. Pastă de năut sau hummus. Ingrediente: conținutul unei conserve de năut, adică 240 de grame de boabe scurse. Păstrați lichidul din conservă pentru următoarea rețetă. O lingură plină de tahini, care este o pastă din semințe de susan și se cumpără la borcan gata preparată, zeama de la o jumătate de lime sau o jumătate de lămâie, un cățel de usturoi nu foarte mare, o linguriță rasă de sare, câteva linguri ulei de măsline, câteva linguri de apă, puțin pătrunjel tocat și boia dulce pentru garnisire. Această rețetă se face cap-coadă în 5 minute. Mai întâi oprim o lingură de boabe pentru decor, apoi într-un mic blender punem conserva de năut scursă, o lingură bună de tahini, zeama de la o jumătate de lime sau lămâie,
un cățel de usturoi, o linguriță rasă de sare, 3 linguri ulei de măsline și, opțional, puțină apă, vreo 4 linguri aproximativ. Blenduim cam 2 minute sau până când ajungem la textura dorită de noi. De obicei, cam așa trebuie să arate. O pastă nu foarte fină. Gustăm. Se mai poate pune puțină apă dacă este prea gros, zeamă de lămâie, sare, usturoi, potriviți gustul exact așa cum vă place. Transferăm pe un mic platou. Cu ajutorul unei linguri, facem un cuib în mijloc. Stropim cu puțin ulei de măsline. Decorăm cu boabele de năut pe care le-am păstrat. Și tot ca decor, putem presăra pe margini la distanțe egale boia dulce și pătrunjel tocat mărunt. Musul este foarte bun. Dacă n-ați gustat niciodată, vă îndemn să încercați măcar din curiozitate. Se servește cu lipie sau pită proaspătă. Mus de ciocolată. Ingrediente: lichidul de la o conservă de năut, adică aproximativ 150 de ml, la temperatura camerei, 40 de grame de zahăr, o parte din el poate fi zahăr vanilat, și 150 de grame de ciocolată amăruie cu 50% cacao. Mai întâi, topim ciocolata pe baie de aburi sau la microunde la putere mică. Punem în cuptor câte 30 de secunde, amestecăm, băgăm din nou la cuptor și tot așa. Dăm deoparte. Lichidul acesta rămas de la năutul fiert, pe care de obicei îl aruncăm, se numește aquafaba și are niște proprietăți minunate și anume spumează la fel ca albușul de ou. Probabil veți ezita să faceți ceva dulce cu acest lichid și asta din cauza mirosului. Miroase a boabe fierte, ceea ce nu putem asocia cu deserturile. Dar nu vă îngrijorați, veți vedea că nu va fi nici urmă de miros în preparatul final. După ce obținem un volum considerabil, adăugăm zahărul. Continuăm spumarea până ce putem întoarce castronul fără ca spuma să se miște. Asta durează între 8 și 10 minute cu un mixer de mână obișnuit. Punem un sfert din spumă în ciocolata topită și amestecăm energic. Mai punem un sfert și amestecăm energic. În acest moment se pot pune arome după placul fiecăruia: rom, migdală, portocală și așa mai departe. Până acum nu am făcut decât să subțiem ciocolata. Apoi celelalte 2 sferturi de spumă le încorporăm încet, amestecând prin învăluire ca la pandișpan, ca să păstrăm aerul. Rolul acestei amestecări pe bucăți este o mai bună omogenizare. Dacă punem toată spuma odată, musul nu va avea o textură omogenă. Vom obține o compoziție destul de moale. E normal, așa trebuie să fie. Împărțim în 3 cupe mici și dăm la frigider până ce musul de ciocolată se întărește. Apoi decorăm după plac. Eu am aici la îndemână coajă de lime și zmeură. Așa arată musul de ciocolată înăuntru. Este delicios și vă asigur că nimeni nu va ști că este făcut cu lichid din conserva de năut. Și iată că am ajuns la sfârșitul acestui videoclip cu rețete de post. Dacă v-a plăcut și mai vreți rețete de acest fel, scrieți-mi la comentarii. Abonați-vă și activați clopoțelul ca să fiți anunțați data viitoare când postez. V-am pupat! Numai bine!